Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine ați venit la episodul cu numărul 7 din podcastul nostru Cafeneaua Ucraineană. Numele meu este George Grigorescu, sunt gazda dumneavoastră și vreau să vă reamintesc astăzi că toți cei care nu au reușit să parcurgă episoadele trecute le pot găsi pe site-ul Uniunii www.uure.ro. Dacă veți derula în footerul site-ului, adică jos, veți găsi acolo secțiunea podcast, unde toate episoadele sunt încărcate. Invitata mea de astăzi este o distinsă doamnă care îmi face onoarea de a veni tocmai din satul mare. Vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația. Este vorba despre doamna Irina Lyuba-Horvat, care este secretar general al Uniunii Ucrainenilor din România și totodată președinta filialei Satul Mare. Stimată doamnă, bine ați venit! Sunt onorată să fiu împreună astăzi cu dumneavoastră și chiar îmi face plăcere și am venit cu plăcere din Satul Mare să mă întâlnesc astăzi cu dumneavoastră. Cât ați făcut până aici? De curiozitate. De fapt, dacă ai un tren, poți să faci 16 ore, dar Ok. Altfel merge și mai simplu. am scurtat-o un pic și am făcut doar câteva ore. Am înțeles. Spuneți-mi așa, pentru toți cei care ne urmăresc și chiar și pentru mine, căci și eu am curiozitatea asta, cine este doamna Irina Lyuba-Horvat? Da, o să vă spun câteva cuvinte despre mine. Lucrez în afară de a fi secretar general al Uniunii Ucrainenilor și președinte al filialei Satul Mare a Uniunii. Lucrez și la Muzeul Județean Satul Mare. Sunt șefa Serviciului de Promovare Patrimoniu și Educație Muzeală. Acum 25 de ani am revenit în România la Muzeul Județean Satul Mare. Am lucrat ca cercetător științific 15 ani, după care am preluat secția de artă și după aceea acest serviciu de promovare patrimoniu și educație muzeală. Pe parcursul acestor ani am încercat să fac cercetări și proiecte legate de istoria, tradițiile, obiceiurile, identitatea ucraineană din Maramureș și Satul Mare. Și, bineînțeles, în cei 10 ani plecați în Ucraina, fiindcă mi-am terminat studiile în Ucraina. Asta voiam să vă întreb. Da, am terminat facultatea de istorie, după care m-am înscris la un doctorat. Am terminat doctoratul, iar în 2000 am revenit în România. Așa, în câteva cuvinte, sună cumva foarte simplu, dar sunt de fapt niște ani de muncă, nu, în spate, pe care i-ați depus și veniți cu o experiență bogată, practic. Care a fost parcursul dumneavoastră din momentul în care ați aderat la Uniune? Deci eu am aderat la Uniune încă de pe vremea liceului, a studenției. Oho. Da, dragostea mea față de Uniunea Ucrainenilor a început odată cu faptul că tatăl meu a fost și el membru și președinte al organizației Uniunii Ucrainenilor la Ruscova. Sigur că dragostea mea pentru Uniune este una enormă. După ce am revenit în țară, la Satul Mare, a venit propunerea de a mă înscrie și în filiala Satul Mare a Uniunii Ucrainenilor din România. Din 2000 am încercat să fiu prezentă și să mă implic în activitatea filialei Satul Mare. La început am fost membru în comitetul filialei Satul Mare, sub conducerea domnului Mecioca Mihai, iar din 2016 am devenit președintele filialei Satul Mare, odată cu domnul președinte Nicolae Miroslav Petrețchi. Domnul Petrețchi. Deci cumva sunteți în cadrul Uniunii de 25 de ani? În filiala Satul Mare de 25 de ani.
Wow! Asta înseamnă foarte, foarte mult timp. Iar ca secretar general din 2011, încă din timpul domnului Buciuta Ștefan, și am continuat până astăzi, până în 2025. Doamna Horvat, ce înseamnă secretar general? Cu ce se ocupă un secretar general în cadrul Uniunii, cel puțin? Ce înseamnă secretarul general? Secretarul general cred că întreține relația cu toate filialele Uniunii Ucrainene din România. Știți că avem 13 filiale. Secretarul general împreună cu președintele Uniunii Ucrainenilor încearcă să meargă în teren, să vadă situațiile la fața locului și încearcă împreună să rezolve problemele pe care le au etnicii ucraineni în teritoriu. Are o relație de colaborare și cu alte instituții din administrație, relații foarte bune cu instituții din Ucraina și încearcă să ridice prestigiul unității atât pe plan național cât și cel internațional. Sunt oameni din comunitatea ucraineană comunicativi cu dumneavoastră atunci când vine vorba de problemele lor? Sigur. Mergând în teritoriu alături de domnul... sunt foarte multe probleme care sunt sesizate în teritoriu și, bineînțeles, la nivel parlamentar, domnul președinte întotdeauna, domnul Nicolae Miroslav Petrețchi, întotdeauna încearcă să le rezolve și să știți că le rezolvă cu succes. Eu fac o comparație, dacă îmi permiteți, am fost secretar și pe timpul și din 2011 și pe vremuri și acum și pot să vă spun că ceea ce se face în Uniune în momentul actual și de când a preluat funcția domnul Nicolae Miroslav Petrețchi este o diferență ca de la cer la pământ, credeți. Asta voiam să vă întreb. Cum este Uniunea Ucrainenilor din România astăzi, comparativ cu Uniunea din momentul în care ați aderat dumneavoastră? Deci diferența, încă o dată repet, este o diferență de la cer la pământ. Majoră. Deci, din toate punctele de vedere. Eu vreau să vă dau un exemplu. Dacă, eu știu, în perioada anterioară, 2016, noi aveam acțiuni la nivel național, doar câteva, poate, eu știu, 100, 200 la nivelul tuturor filialelor. Noi acum avem peste 500 de acțiuni culturale și nu numai culturale. Ceea ce pot să vă spun, eu am avut o acțiune organizată, dragă mie, sufletului meu, relația română-ucrainene, istorie și contemporanitate. Când am început, deci am început la muzeu și bineînțeles că am vrut să o continui la Uniunea Ucrainenă din România. Când am ridicat problema aceasta de a prelua cumva acest simpozion internațional, fiindcă este legat de relațiile bilaterale româno-ucrainene, n-a fost privită această idee cu foarte mult entuziasm. La ce ne trebuie aceste lucruri? Bineînțeles, din 2016, acest lucru s-a schimbat foarte mult. La nivelul filial, vă spun eu, la nivelul filialei Satu Mare, în afară de trei acțiuni culturale, de exemplu Șevchenko, care bineînțeles e prorocul nostru, al ucrainenilor, eu știu ce s-a mai sărbătorit, sărbătorile de an pe stil vechi și cam atât erau acțiunile noastre. 3 acțiuni era bine mersi, totul ok, am fost cei mai grozavi. Când am preluat funcția de președinte și s-a schimbat președintele și deputatul, acțiunile, noi suntem în stare să facem 3-4 acțiuni pe lună. Într-o lună, da. Într-o lună. Nu numai acțiuni de păstrare a obiceiuri, tradiții, eu știu, facem acțiuni științifice, simpozioane internaționale, facem mese rotunde, încercăm să alegem un spectru cât mai larg de probleme pe care să le desparte. Nu fac o acțiune, am cântat, am dansat și am terminat. Nu. Plecăm acasă. Nu. Întotdeauna încercăm să atragem un număr cât mai mare de etnici ucraineni și nu numai. Să știți că la Satu Mare
Nu există un eveniment să nu fie prezent Consiliul Județean, Prefectura, instituțiile statului, primarii cu care avem relații de colaborare. Deci, nu știu, minoritatea ucraineană din satul mare, să știți că este foarte bine văzută, foarte respectată și nu există un eveniment să nu fim susținuți. Deci, și foarte relație activă, înțeleg. Și foarte activă, da. Avem foarte multe acțiuni și chiar care ne reprezintă și care demonstrează că noi suntem o minoritate vizibilă. Chiar mă întreba unul, zice, cum reușiți să faceți atâtea acțiuni? Noi facem o acțiune cu celelalte minorități. Facem o acțiune și am terminat. Și voi face 2-3 acțiuni pe lună, este foarte mult. Cum reușiți? Zic, avem o locomotivă care trage și vagoanele trebuie să meargă după locomotivă. Corect, știi cine e corect, da. Cât voi în medie să organizați un eveniment așa? Cam câte zile? Deci, ca să punem la punct, știți că la noi noi încercăm să fim cât mai transparenți, da. Încercăm să facem toată documentația cât mai corectă. Întotdeauna, înainte de a face un eveniment, organizăm o ședință de comitet. În cadrul ședinței de comitet sunt discutate aceste acțiuni. Știți că la sfârșitul anului fiecare filială trebuie să-și facă un buget pentru anul următor okay. Și un plan de acțiuni culturale. Noi știm din timp că avem atâtea acțiuni culturale de organizat în fiecare lună. Comitet, hotărârea comitetului, după aceea mergem la agenți economici, căutăm oferte, avem nevoie de 3 oferte ca să putem să alegem așa. Ca într-o corporație, practic. Da, ca într-o corporație. După aceea am ales locația, am organizat încă o ședință cu toți președinții organizațiilor din filială care au obligația morală să aducă membrii Uniunii, bineînțeles și comitetul filialei și președintele invită toate instituțiile cu care colaborează să participe la. Deci noi putem într-o săptămână așa. Deci fluxul e foarte clar pentru dumneavoastră, știți exact cum se rezolvă lucrurile. Da. Așa. Iată, bănuiesc că foarte mulți oameni din comunitate nu știu că în spatele unui eveniment se întâmplă lucrurile astea, că există o muncă de organizare până la urmă, nu? Spuneți-mi așa, care sunt cele mai mari probleme de care v-ați lovit în cadrul Uniunii de când sunteți? Pentru că am auzit niște zvonuri că au fost niște perioade dificile pentru Uniune, când pentru a organiza anumite acțiuni, membrii Uniunii plăteau din banii lor, nu? Pentru lucrurile respective. E adevărat lucrul ăsta? Da, este adevărat. Eu vreau să vă spun că Uniunea Ucrainenilor a trecut prin perioade foarte grele și, bineînțeles, continuă și acum, nu din partea Consiliului Național sau membrilor, ci a membrilor, așa în ghilimele, care încearcă să ne pună tot felul de piedici pentru a stopa activitatea Uniunii Ucrainene în România. Deci, am trecut prin perioade foarte grele când vreau să vă spun că membrii Consiliului Național Aradei au plătit 8 luni de zile utilitățile și acțiunile din buzunar. 8 luni de zile. 8 luni de zile ne-au fost blocate conturile și ca să putem funcționa, să nu dispărem, au plătit președinții de filiale și utilitățile și acțiunile ca să putem funcționa. A trebuit să susțineți. De exemplu, vă dau un exemplu. Domnul președinte al filialei Maramureș, domnul Petrețchi Miroslav, și-a vândut tot aurul ca să poată să-și plătească utilitățile. Problemele de ce le-au început? Sau au încercat, avem ucraineni, așa zis ucraineni, care au încercat din 2012, s-a început, circul, nu știu dacă e bine să-l numesc circ, sau au început problemele cu un congres fantomă în 2012, în ianuarie, parcă în 28, la Suceava s-a făcut un congres fantomă
și au organizat, au ales pe domnul Bodnar, Ioan, țin minte, președintele filialei Suceava de președinte, iar pe domnul Dumitru Morhan ca vicepreședinte. Domnul Dumitru Morhan este un om care a avut foarte mari probleme, a încercat prin înșelăciune, prin fals în acte, prin tot felul de tipuri să pună mâna pe banii Uniunii Ucrainene din România. A primit 3 ani de condamnare, după aceea a avut foarte multe dosare, a avut alți ani de condamnare, vreo 7 ani, a fugit în Ucraina, acum e în Ucraina. Acolitul lui, domnul Hrijac, Gheorghe, Alexa, s-a aliat cu acesta, a încercat să stopeze, adică Morhan a început și-a făcut o ștampilă, a încercat să trimită la bănci scrisori ca să blocheze, să scoată oamenii care erau împuterniciți ca să plătească. Știți, de exemplu, eu am dreptul de semnătură la bancă. Da. Deci a încercat să blocheze dreptul de semnătură a oamenilor care aveau dreptul de a scoate bani pentru organizarea de evenimente. A început, din păcate, domnul Morhan a făcut cea mai mare prostie, că în loc de Uniunea Ucrainenilor din România a scris Ucrainienilor. Da. Sigur, tot timpul, deci nu știu cum să vă spun, a fost așa o caracatiță din asta, tot timpul ni se puneau piedici, tot timpul încercau să ne dea în judecată, nu vreți să știți în ce situație penibilă a fost când în 2016, când a preluat conducerea Uniunii Ucrainene domnul Nicolae Miroslav Petrețchi, noi am fost cumva, deci vreau să vă spun, a preluat o greutate pe umeri, nu vă puteți închipui. Deci omul acesta, că e copilul, că pot să spun că e copilul nostru, omul acesta și domnul Traista la fel s-a exprimat. Deci omul acesta și-a luat o povară pe umăr extraordinar de mare. Deputatul care a fost înaintea, deci până în 2016, am avut un nenea deputat. Mă scuzați, un nenea, că îi spun nenea deputat, fiindcă de ce îi spun, ne-a dat în judecată și o să vă spun mai multe chestii. Deputatul de atunci, i s-a părut când a început să facă o serie de nereguli, sigur că membrii ai RADI au luat atitudine. Ai Consiliului, adică. Al Consiliului RADI, da, au luat atitudine, au trimis o scrisoare deschisă către președintele României, către prim-ministrul României. Lucrurile au fost complicate, da, adică a fost o situație foarte complicată. Și bineînțeles că ne-a dat în judecată, m-a dat pe mine, pe domnul Macioca și pe domnul Petrețchi, cum am lezat imaginea acestuia. Domnul fostul deputat a încercat să ne bage, adică să bage disensiuni în rândul Uniunii. Oamenilor din comunitate. Da, cândva el a fost și președintele Comisiei de Etică și Litigii, și în loc să apere interesele ucrainenilor și a Uniunii Ucrainene, sigur că a început să ne dezbine, a început să se amestece, a crezut că dacă este și deputat, o să poată să facă tot ce vrea. Din păcate, în loc să apere interesele, să meargă să rezolve problemele cu care se confruntau etnici ucraineni în teritoriu, a început să bage sânzanie. Deci gândiți-vă, după ce au făcut procesul, adică Congresul Fantoma, domnul Marocico l-a reprezentat pe domnul Bodnar ca reprezentant al lui domnul Bodnar, l-a apărat, de fapt, împotriva Uniunii Ucrainenilor din România, fiind membru al Uniunii, una la mână. A încercat să se bage în problemele de alegeri la filiale. De exemplu, a venit la satul mare, vă dau eu exemplu meu, a venit la satul mare la un revelion. Eu nu eram în localitate, a venit la revelion, a început să mă denigreze, să denigreze filiala,
că am făcut ilegalități, că mă schimbă și că avem deja altă conducere și că totul va fi ok. Același lucru a făcut la Suceava când a început să bagă de zânzanie în rândul alegerilor din Suceava, aducă tot felul de indivizi care strigau împotriva Uniunii. În Maramureș, exact aceeași situație. Avea acoliții lui care făceau scandaluri, care se băgau în alegeri. Gândiți-vă că înainte, că eu acum m-am ambalat un pic, înainte, de exemplu, să avem reprezentanți în consiliile locale era o minune. În 2012, parcă țin minte, erau cam 11 consilieri din partea Uniunii Ucrainene din România. În 2016 am 6, în 6 în localități unde gândiți-vă că 13 sate în Maramureș sunt cu populație majoritară ucraineană de 90%. Noi, ca Uniunea Ucrainenilor, n-am reușit să obținem parlamentari, adică consilieri în ăsta cu populație majoritară. Din partea tuturor partidelor, cu toate că toți primarii și toți consilierii erau ucraineni. Gândiți-vă că acum, la alegerile din 2020-2024, noi avem un rezultat istoric. Avem consilieri în Timiș, avem în Suceava, avem în Maramureș, avem în Satul Mare. Eu vă dau un exemplu, în Satul Mare. Aveam unul și aia că domnul e foarte bine văzut, domnul prim vicepreședintele meu, domnul Buciuta, și a reușit, că avem cea mai mare comunitate acolo, a reușit să fie de 5 mandate. Ok. Da. Fiindcă avem și acolo cea mai mare comunitate de ucraineni, singura, așa mare. Dar să am la Terebești, să am la Tarna Mare, să am la Agriș, deci asta n-a fost niciodată. Deci aici se vede diferența din ce am avut până la domnul președinte, la domnul Nicolae Miroslav Petrescu. Acestea sunt localități mai mici, de care mi-ați spus acum? Deci la mine sunt mici. Da. Deci am în organizație, de exemplu, 70 de membri, dar de fapt au văzut ce face Uniunea Ucrainenilor în teritoriu. Mă credeți că am membri simpatizanți români și ucraineni care vin cu drag la toate evenimentele, s-au înscris, au venit să mă roage să înscriu ca membri simpatizanți, participă la toate acțiunile pe care le organizează Uniunea și încă vă spun un secret. S-au declarat la recensământul populației ucraineni. A zis că ceea ce face Uniunea pentru etnici și nu numai pentru etnici, zice, nu există un partid, nu există o organizație a minorităților naționale să facă atâta cât fac. Cât, zice, ne mirăm. Am un eveniment foarte frumos, Ziua Cămășii Ucrainene. Și domnul deputat a zis, haideți să facem un eveniment, ceva mai deosebit, ca să atragem cât mai mulți oameni. Credeți-mă, se cer singur să vină la acest eveniment. Surpriza acestui eveniment este că Uniunea Ucrainenilor încearcă să susțină relațiile și cu ceilalți, cu administrații, cu locale, cu instituțiile care au o colaborare foarte bună cu Uniunea Ucrainenilor și care susține, le dăm câte o cămașă ucraineană să o poarte la evenimentele noastre. Știți cum participă, cu ce drag poartă aceste cămași? În Maramureș este cea mai mare comunitate de ucraineni. Cum s-a dezvoltat această comunitate în timp din perspectiva faptului că, mai ales în nordul țării și în vestul țării, sunt mai multe rituri religioase? Unii sunt penticostali, nu? Alții adventiști, alții ortodoxi. Cum s-a făcut îmbinarea asta? Funcționează sau nu funcționează? Funcționează foarte bine. Și vă spun și de ce. La Congresul al 9-lea noi am luat niște decizii, hotărâri. Susținem toate riturile. Deci toate confesiunile
le susținem, credeți-ne. Deci toate acțiunile sau cererile făcute de către Biserica Ortodoxă Ucraineană au fost susținute de către Uniunea Ucrainenilor. N-a existat o acțiune în care ar fi cerut ajutor să nu fie susținută. Eu, de exemplu, vă dau un exemplu. Pe Valea Ruscovei, în satul mare, la mine în satul mare sunt 99% sunt de rit neoprotestant. Sunt ori penticostali, ori adventiști, de ziua șaptea. Deci, credeți-mă, așa cum organizăm hramurile și susțineam hramurile Bisericii Ortodoxe Ucrainene, și nu numai ucrainene, așa susținem toate evenimentele organizate de biserica, de exemplu, penticostală. Eu am un festival de cântece religioase ucrainene la Micula, care este la 5-a ediție, este foarte bine organizat. Toți penticostalii susțin Uniunea Ucrainenilor, sunt alături de noi, participă toată comunitatea și, de fapt, tot județul la acest festival, care este întotdeauna organizat în luna august, fiindcă atunci vin din străinătate ucrainenii care pleacă la munci și vin acasă și participă cu plăcere. Susținem tot felul de mese rotunde, întâlniri, festivaluri ale adventiștilor, susținem tineretul, taberele de vară, deci copiii mei din satul mare și nu numai din satul mare, care sunt și penticostali și adventiști și ortodoxi, participă toți împreună la taberele de vară, se simt bine, nu există nicio divergență între copii, nu există nicio divergență între confesiuni. La ziua cămăcii participă și penticostalul și ortodoxul. Deci valorile sunt foarte bine stabilite. Foarte bine stabilite. Gândiți-vă câte ajutoare sau, de exemplu, ars o biserică, da? Sau are probleme de restaurare sau, eu știu, a bisericii ortodoxe sau penticostale. Trebuie un acoperiș, ars biserica. Membrii Radei, credeți-ne, din fonduri, noi nu avem voie să folosim fondurile alocate de stat și atunci membrii Radei și membrii comunității ucrainene strâng bani și ajută atât bisericile ortodoxe cât și cele neortodoxe. Deci nu există nicio diferență și să știți că nicio divergență între confesiuni. Deci este din partea Uniunii. N-a fost niciodată vreodată vreo problemă să spunem diferență că între. Să facem diferență. Cum s-a simțit războiul în satul mare? Pentru că nu este la graniță și bănuiesc că ați avut parte de experiențe care probabil v-au marcat și vor rămâne cu dumneavoastră pentru totdeauna. Da, să știți că satul mare, cumva, și Maramureșul au fost în prima linie a frontului, cum ar veni. A absorbit foarte mult. Da, chiar din prima zi, Uniunea Ucrainenă în România s-a implicat foarte mult. Cum ați primit vestea războiului? Am fost la o întâlnire cu tineretul și cu asta la Brașov, la Sinaia, și am aflat dimineața de începerea agresiunii ruse, războiului, mai bine zis. În momentul acela, niciodată nu o să țin minte, nu o să uit, am fost chemați de domnul președinte, ne-a anunțat că a început războiul, am făcut liste, numere de telefon, fiecare președinte de organizație, de filială și-a dat numărul de telefon, au fost puse pe site, am deschis conturi în lei și în euro pentru a putea ajuta. Din prima zi, pe drum de la Brașov, de la Sinaia, am început să fim sunați de către administrație, de către prefectură, de către poliția de frontieră, avem probleme. Din prima zi au început să curgă cererile, au început să trimitem
ajutoare în Ucraina. Nu vrei să vă spun că la început a fost deschis doar partea de trecere de la Sighet. În prima zi și prima noapte am încercat să trimitem convoaiele prin Maramureș, dar datorită prefecturii a domnului prefect de atunci, Radu Roca, și cu poliția de frontieră și cu poliția și cu Vama, șeful vămii, am deschis un coridor de trecere a convoaielor și ajutoarelor umanitare prin Halmeu. Eu nu vreau să mă laud, dar să știți că satul mare a trimis cele mai multe ajutoare. Bineînțeles, toate filialele s-au implicat, deci asta n-a fost că trimiteau mai mult spre celelalte filiale, au trimis mai mult spre Maramureș. Iar noi am trimis spre Transcarpatia aici în Halmeu, dar vă spun și cum un pic din istoric. Având o relație foarte bună cu primarii, cu administrațiile locale și regionale din Transcarpatia, bineînțeles că aceste ajutoare au fost emite doar ajutoare la oameni siguri, care știam că primarul respectiv va trimite aceste ajutoare mai departe pe front și va ajuta refugiații care n-au reușit să treacă granița, care s-au așezat în Transcarpatia, să poată să primească aceste ajutoare. Deci noi am trimis ajutoare la Lvov, la Bucea, la Irpin, poate ați auzit, la toate spitalele de Arș din Kiev, în Kiev, în zona Kievului, la Lvov, la Ujhorod. Fiecare primărie din zona transfrontalieră din Transcarpatia a primit ajutoare, iar de acolo au fost transmise pe front. Deci nu eu de exemplu am dosare, sute de mii de pagini cu ajutorul trimis la aceste instituții din Ucraina. Deci nici un ajutor n-a fost trimis doar așa ca să fie, să nu ajungă la destinație, fiindcă relațiile noastre a Uniunii Ucrainenelor cu administrațiile, cu primăriile din Ucraina a fost una foarte strânsă încă înainte, cu relații de colaborare de zeci de ani de zile și știam că a funcționat foarte bine. La noi, în satul mare, s-a pus un accent foarte mare pe dezvoltarea relațiilor de colaborare cu Ucraina și, bineînțeles, când a izbucnit războiul, primul lucru când relațiile stabilite, am pus mâna pe telefon și am început să sun, băieți, ce aveți nevoie? Da. Aia. Să știți că în afară de Uniune s-a implicat toată populația Sătmarului, toți prietenii noștri din Germania, din Marea Britanie, din Belgia, oamenii de rând veneau cu plăsuca. M-a impresionat o doamnă, o maghiară, în Micula, aveam sediul la Micula și aveam unde să depozităm aceste ajutoare. Au venit cu plăsuca, cu uleiul și cu zahărul și am zis că nu ne trebuie, că ea se pune în situația celor de acolo. Deci, granița, în afară de faptul că am deschis acest coridor împreună cu prefectura și cu cele două, Vama și cu poliția de frontieră, implicarea școlilor, deci inspectoratul școlar a fost foarte bine implicat, foarte bine organizat, Crucea Roșie, 8 ore din 8 ore am pus traducători, ni s-a cerut domnul președinte, să Cât a contat să aveți traducători acolo? Am avut, traducători acum, în perioada asta, sunt foarte puțini, dar cei etnici ucraineni care știau limba ucraineană au fost toți folosiți pentru a putea traduce și ne schimbam din 8 în 8 ore. De ce? Fiindcă eram foarte mult solicitați, fiind la graniță, eram foarte mult solicitați, în afară de faptul că trebuia să mergem la graniță să ajutăm populația să o trimitem mai departe sau să găsim locuri unde să poată să se cazeze. Mai aveam solicitări din partea poliției de frontieră,
Mai aveam solicitări din partea poliției rutiere, fiindcă au fost o serie de cazuri de accidente, spaimă, știți, chiar accidente foarte grave, cu solicitări de la, să nu vă spun, de la urgență, de la spitalul județean, din 2 în 2 minute, veniți, avem probleme. La un moment dat ajunsesem să fug dintr-un loc în altul, să pot să ajut, să traduc, fiindcă cazurile erau copii cu temperatură, copii loviți, bătrâni cu picioare umflate, deci nu vreți să știți cât a fost de greu. Toată comunitatea, nu numai organizațiile non-guvernamentale sau prefectura, ucrainenii noștri veneau la sediu copii cu femei cu copii în brațe, unde să meargă să doarmă, îi repartizau, veneau singuri veneau să ia oamenii, să ia refugiații, să-i poată să-i cazeze. Cine nu vrea să rămână în satul mare, le plăteam, deci foarte mulți voluntari, dar și noi din buzunar, bilete. Am rezolvat microbuze spre Germania, spre Ungaria, spre Italia, deci am plătit microbuzele ca să putem să-i transportăm. Dar uitați, o să ridic un pic miza și o să vă întreb așa, este vreo întâmplare petrecută atunci care v-a marcat mai mult decât v-ați fi așteptat? Da. Nu una. Și vreți să o povestiți? Sau deci, da, sigur. Implicarea emoțională e prea mare și... A fost una foarte mare. Am mai multe, dar o să vă dau 2 exemple. Chiar după a doua zi sau seara a venit un microbus, o femeie și un bărbat și 15 copii ca sardelele, flămânzi, murdari, cu temperatură. Mașina s-a stricat. Nu mai știam ce să facem. Deci gândiți-vă că au cules de pe drum copiii care erau pe drum, fără părinți, și au cules și au fugit din calea războiului. Nu știam ce să facem. Deci toți cei care erau prezenți atunci au început să plângă când au văzut copii cu temperatură, copii începând de la 2-3 ani până la 11-12 ani, ca sardelele, toți cu picioarele desculțe, cu flămânzi și așa mai departe. Încă un caz, a fost un caz foarte dificil, la spitalul de la satul mare, am fost sunată de către prefectul instituției să vin urgent la spital. A intrat un domn din satul mare într-o familie cu 2 mame și 3 copii. Cu copiii foarte accidentați, foarte grav accidentați, fetița cu maxilarul, mandibula ruptă, unul din băieței cu mâna ruptă și cu piciorul lovit, mamele, bineînțeles, lovite, iar cel mai mic cu o gaură cât un pumn în cap. Și faptul că în loc să plângă și să se plângă că îl doare capul și că are probleme, a început să o liniștească pe mama lui, dacă va muri, acum a avut grijă de ea, dar dacă va muri să nu plângă după el și că vrea să se întoarcă la ce a fost înainte. Și încă unul, când am fost sunată de la Oradea, copil de 6 luni, cu temperatură de 40 de grade, lăsat ăsta, nu mai știau ce să facă, cu prieteni, sunați, cu spital, urlete, ne-au arătat. Deci am fost marcați foarte tare de acest război. Nu vrei să știți, când veneau oamenii care erau trimiși pe front, voluntari din satul mare, la Bucea, la Irpin, acolo unde au fost omorâți copiii și femeile trecuți cu tancul peste oameni vii, ne arătau pozele cu ce s-a întâmplat, cum stăteau morții în mașini, aruncate trupurile și oameni cu muște pe ei, fiindcă soldații ruși nu erau ridicați de către lor, erau lăsați pe... Deci, foarte marcați am fost.
fiindcă am văzut, astea sunt doar 2, 3, eu știu, așa, exemple pe care le-am văzut. Iar un alt exemplu, când statul ucrainean a trimis 1000 și ceva de copii în Turcia, care au fost preluați de către un ONG din Turcia, cum satul mare s-a mobilizat, prefectura, Uniunea Ucraineană, traducătorii noștri ucrainenii, toți au ajutat ca acești copii să stea. Da, am văzut și ce se întâmplă, ce copii erau copii mici, în perne, începând cu 6-9 luni până... Deci a fost crunt ce am văzut. Haideți să ieșim un pic din zona asta și să încercăm să aducem așa și un pic de lumină. Și aș vrea să vă rog să-mi spuneți care sunt cele mai frumoase evenimente la care ați participat în cadrul Uniunii. Știți, dacă ar trebui să spun care sunt cele mai frumoase, deci eu aș putea să scriu o carte, o lucrare de doctorat. Îmi imaginez că de atâția ani, și organizând atâtea. Am și participat la foarte multe evenimente, dar să știți că am eu câteva evenimente pe care care mi-au rămas în suflet. Primul eveniment a fost cel organizat de Ziua Limbii Materne Ucrainene, fiindcă știți că domnul președinte a reușit să stabilească aceasta în 2018. Este inițiatorul legii. Da. Cred că Costel Ilie mi-a spus despre asta. Da. Și să știți că a fost pentru noi o mare mândrie, că avem și noi o zi pe care o putem sărbători la nivel național. Felicitări! Mulțumim! Încă un exemplu extraordinar și care mi-a rămas așa întipărit în suflet este summitul liderilor mondiali, care a avut loc de la București din 2024, din 12-15 aprilie. Faptul că a reunit peste 200 de lideri din 5 de țări, din 5 continente, a reunit academicienii, politicienii, ministrele afaceri externe, reprezentanții Parlamentului și... Dar vă gândeați când ați aderat la Uniune că veți ajunge la evenimentul ăsta vreodată? Niciodată. V-am spus, ceea ce aveam înainte de 2016 nu aș fi visat niciodată. Și o să vă dau și un exemplu. Îmi cer scuze, poate vorbesc prea mult. Deloc, absolut deloc. De exemplu, la început, cum v-am mai spus, au fost 2-3 evenimente pe an, erau bine mersi. Vă dau un exemplu elocvent, diferența care s-a petrecut pe parcursul acestei perioade. Întotdeauna, anual, se organiza Congresul Mondial al Ucrainenilor la Kiev, sau în alte țări. Deci, la început, să ajungi ca membru în Radei la acest congres era imposibil. Mergeau 2-3 persoane, auzeam că a fost și cu asta basta. Când, din 2016, știți cum mergem la acest congres? Toți membrii Radei. Toți. Am fost și la Kiev, și la Amsterdam, și la Bruxelles, și la Berlin, și la toate congresele, și a Congresului European, și mondial. Deci acest lucru înseamnă ceva. Niciodată nu ne-am permis, mergeam și mâncam din pachet, că nici nu opream să mâncăm atâta, făceam, nu știu, sute de kilometri până la Kiev. Am fost o singură dată,
cu toate că putea să ne invite pe toți, dar n-am fost niciodată invitați la congres. Mergea doar președintele și 2-3 care nici nu știam cine merge, fiindcă nu se lua hotărârea la nivel de radă. Se hotăra cum se dorea. Aici, ca să demonstrăm că suntem, fiindcă chiar suntem uniți și că suntem o echipă închegată, a demonstrat faptul că participăm la toate acțiunile, la toate invitațiile, atât în țară cât și în străinătate, toți membrii Radei. Bineînțeles, cine nu poate sau are alte probleme, nu participă. Dar să știți că suntem cea mai grozavă delegație când mergem la un congres. Felicitări, felicitări! Știu că sunteți autor de carte, redactor, editor, sfătuitor și dați-mi voie să citesc un pic. Am găsit așa informația. Deci aveți 9 volume de carte publicate, 5 volume periodice și 5 articole de periodice. Iar ultimul volum publicat, din câte am găsit eu, s-ar putea să greșesc, este Artiști plastici din patrimoniul secției de artă a Muzeului Județean Satu Mare, anul 2021. Ce subiecte abordați în ceea ce ați scris și publicat până acum? Da. Este vorba strict de zona dumneavoastră, de profesie, sau aveți și alte subiecte? De profesie. Până v-am spus, până în 2015 am lucrat ca cercetător științific 2 și am răspuns de arhiva științifică a Muzeului Județean Satu Mare. Începând din 2000, am participat la foarte multe cercetări de teren, de etnografice, de antropologie. Etnografice, ok. Am inițiat un proiect în 2001, 10 ani de zile, am cercetat ucrainenii din nord-vestul României, bineînțeles cu participări de teren în teritoriu, în Maramureș și în Satu Mare. Am mai participat, am mai avut 8 ani de zile, tot în cadrul muzeului, i-am studiat pe românii din Transcarpatia, din dreapta Tisei. Deci iarăși cercetare de teren. Am cercetat, am luat parte la cercetarea șvabilor în 4 țări, în Ucraina. Eu am participat în Ucraina. Șvabii, știți că în 1711 au fost aduși în Satu Mare și în Maramureș pentru a coloniza teritoriul care era pustit după Racoți 1711. Și atunci i-am cercetat, am făcut foarte multe studii cu multe volume, nu ale mele, bineînțeles cu articole. Iarăși o preocupare pe care am pus accent a fost faptul că am stat în arhivele statului din Transcarpatia 10 ani. 10 ani, bineînțeles, în urma acestor cercetări au ieșit o serie de articole și pe vrăși, și pe istorie, și pe etnografie. Deci ați abordat toate subiectele posibile. Da. Și sunteți un om greu de combătut pe subiectul ăsta. Asta, 100%. Iar pe partea de arhive, știți că având o istorie comună, și Ucraina, și România, și Ungaria, am găsit documente. Știți că cândva Episcopia Greco-Catolică de Mucacevo cuprindea Comitatul Satu Mare, deci zona Satu Mare, Maramureșul și Szabolcs, Ungaria. Am găsit documente extraordinară. Pe atunci, Episcopia în 1740, Episcopia avea 700 și ceva, 734, nu mai țin minte, 734 de parohii. Am găsit documente extraordinar de importante legate de istoria acestor teritorii, de istoria Transilvaniei, de toate reformele făcute de Maria Tereza în această perioadă, deci începând din 1740, legate de îmbunătățirea situației
preoților. S-au deschis în această perioadă, pe timpul lui Mihail Olșavski, s-au deschis seminarele de la Mukachevo, de la Satu Mare, de la Carei, vizitațiile canonice ale episcopilor greco-catolici în Satu Mare, în Maramureș, în Ungaria. Reformele pe care le-au făcut pentru îmbunătățirea situației au fost extraordinar de mari. Am găsit foarte multe documente legate de mănăstirea de la Mukachevo, mănăstirea de la Bixad, foarte interesante, și de la Maria Poci. Deci, zecile acestea de ani au fost folosite pentru a arăta istoria comună a țărilor din zona transfrontalieră. De fapt, Bănuiesc satisfacția pe care o aveți și ați avut-o atunci nu poate fi pusă în cuvinte. Și mai am o carte foarte interesantă, adică așa, e manuscrisele slavone vechi, deci Universitatea Națională, terminând Universitatea Națională și lucrând în cadrul Universității Naționale din Užhorod ca asistent la Catedra de Istoria Ucrainei, am avut posibilitatea să am o relație foarte bună, trebuia să rămân acolo, dar am revenit acasă la părinți, da, la origini. Avea o colecție de manuscrise românești și slavone extraordinară la care nu a avut acces nimeni. Având o relație foarte bună cu fostul, adică de atunci rectorul Mecola Veheș, ne-a dat accesul la biblioteca cu nabole, cu manuscrise de o valoare inestimabilă. Am scos și această carte cu manuscrise foarte interesată. Da, este publicată, o să încerc să vă trimit toate cărțile. Am mai scos și toate opisurile legate de Episcopia Greco-Catolică de Mukachevo, care se află în arhivele de stat până în 45, cataloage, deci asta partea de istorie, de etnografie, cu legende, folclor, cu tot felul de articole foarte frumoase legate de istoria, tradițiile ucrainenilor din nord-vestul României. Iar pe partea de când am trecut la patrimoniul de artă, am avut fericita ocazie să am o colecție de lucrări de artă extraordinară, și vreau să mulțumesc actualului director al Muzeului, domnul Liviu Marta, că mi-a dat posibilitatea să fac cunoștință cu această colecție. Avem lucrări extraordinare, avem lucrări de școală băimăreană. Știți că școala băimăreană a pregătit oameni și artiști renumiți. Din cadrul școlii băimărene s-au format diferite școli din toată zona asta transfrontalieră. De exemplu, de la școala băimăreană în Transcarpatia, fiindcă eu vorbesc de Transcarpatia fiind acolo prietenă și având relații, s-a făcut și școala din Transcarpatia. Deci, în perioada respectivă, foarte mulți artiști din Slovacia, din Polonia, din Ucraina au făcut școala și au făcut studiile la Baia Sprie și la Baia Mare. Deci am și un Grigorescu, am și un Zifer, am și un Tăgiul, am și Liteț Chendre. Deci am lucrări și Mandi Laura, am Sătămăreni, am școală băimăreană. Din păcate, Simeon Holoși, care a pus bazele acestei școli, nu avem, dar avem elevii lui, fondatorii școlii băimărene. Deci am o colecție extraordinară. Această colecție se îmbogățește în fiecare an. Organizăm tabere pentru artiști profesioniști din țară și străinătate și, bineînțeles, muzeul finanțează și bineînțeles că ne lasă câte o lucrare și așa îmbogățim fondul. Deci avem ce arăta, avem foarte multe în comun, fiindcă avem aceeași școală și avem ce demonstra că ne leagă. Comune, da. Nu numai istoria, cultura și tradițiile, ci și arta. Dar sub egida Uniunii,
ați publicat sau ați colaborat în zona asta de articole și... Da, iar asta urma să spun, iar sub egida Uniunii am mare noroc, faptul că domnul președinte a înțeles ce înseamnă să ai acțiuni și științifice. Din 2016 am preluat Uniunea Ucraineană din România, a luat sub egida ei organizarea Simpozionului Internațional Relații Româno-Ucrainene, Istorie și Contemporaneitate. Susține atât simpozionul cât și editarea volumului omonim al simpozionului. Da, avem foarte multe articole, am încercat să am grijă ca acest volum Relații Română-Ucrainene să iasă anual. Singura dată când n-am reușit a fost perioada pandemiei, fiindcă n-am reușit să-i aduc. Au fost blocate toate. Da, dar pot să vă spun că dacă am început doar, adică acest simpozion la început a fost restrâns cu câțiva participanți, acum acest simpozion a luat amploare, în afară de instituțiile din țară, de muzee, sau avem parteneri foarte serioși, avem Universitatea Națională din Užhorod partener, avem Iuri Fetcovici partener, avem Babeș-Bolyai, Universitatea Babeș-Bolyai, secția de ucraineană partener, avem Fondul de Caritate și Resurse Cernăuți, avem Muzeul în aer liber din Užhorod, avem Academia de Artă și Cultură din Transcarpatia parteneri, toate mass media, Informația Zilei, Gazeta de Nord-Vest, chiar mă roagă să fie parteneri în organizarea acestui simpozion. Da, dacă la început am avut 20-30 de participări, anul trecut am avut 86 de participanți, bineînțeles, Ucraina, Kiev, Lvov, de la universitățile din Kiev, Lvov, Užhorod, de la administrația prezidențială, din Moldova, din Chișinău, pe arheologie, am extins un pic tematica pe care o abordam de obicei la acest simpozion. Din Suceava au început să apară, din Polonia, din Slovacia. Deci numărul de participanți s-a dublat, s-a triplat. Faptul că la acest simpozion participă profesori universitari, cercetători, șef de catedră, rectori. Și încă un plus la acest simpozion este faptul că Uniunea Ucrainenilor a încercat să extindă și să transforme acest simpozion în ceva mult mai complex. La acest simpozion participă toate administrațiile din zona transfrontalieră. Avem o secțiune unde sunt discutate problemele transfrontaliere de către președinții de Consiliul Județean și de Administrație Publică, atât prefectură sau regiunea, adică administrația militară și regiunile, șefii administrației, președinții regiunilor Cernăuți, Ivano-Frankivsk și Transcarpatia, Satu Mare și Maramureș. Deci nivelul a fost foarte mult ridicat. La aceste plenere oficiale sunt discutate problemele stringente care trebuie rezolvate, colaborările care se pot dezvolta în cadrul, în jurul zonei transfrontaliere și mai nou, dacă tot am vorbit de ruteni și huțuli, încerc să prezint situația reală, ce înseamnă ucrainean-rutean, invitând specialiști, chiar specialiști, nu orice, specialiști care se ocupă de problematica ucrainismului și rutenismului, de cercetare, bine documentate, lingviști, istorici, care pot demonstra că rutenii sunt ucraineni, credeți. Cum vedeți
dezvoltarea culturală din satul mare, din zona de nord, așa, pe parcursul timpului, Deci, din perspectiva profesiei dumneavoastră. din perspectiva mea, Da. a profesiei mele de la Da. muzeu. Da, să știți că din punct de vedere cultural, muzeu, deci să știți că n-am venit la serviciu la muzeu doar așa că Da, am eu. înțeles, da. Fiind studentă, a ajuns domnul director, fostul director la universitate, hai fata acasă, mergem acasă, că am de lucru. Avem și un decan foarte bun, cândva un mare, eminent arheolog, Balahuri, a fost și decanul Facultății de Istorie, avea o relație foarte bună încă cu Institutul de Tracologie de la București și cu muzeul. Și știind că sunt așa studentă lor, a zis, am nevoie de ajutorul tău, avem săpături arheologice foarte mari, poate ați auzit de Malea Copania, este un centru dacic. Dacă se va descoperi monetăria de la Malea Copania, înseamnă că a fost ca și Sarmisegetuza, că de acolo toate monetele de medieșul aurii de acolo pornesc, așa. Așa am ajuns la satul mare și să ocup o funcție, adică să lucrez la muzeu. Să știți că am avut foarte, foarte multe proiecte. Foarte multe. Începând cu cercetările la nivel de naționale, după care au început dezvoltarea culturală, proiecte pe festivaluri, proiecte pe, tot felul de acțiuni culturale. Nu știu, dar eu cred că Muzeul Județean Satul Mare este un exemplu și un model de implementare de proiecte culturale, bineînțeles extinse și nu numai între instituții, dar și între localități din Transcarpatia. Este interesant faptul că am încercat cumva să îmbin și să pun în planul meu de acțiuni la muzeu, să implic Muzeul Județean Satul Mare în organizarea, în parteneriat, a diferitelor acțiuni culturale, astfel, fiindcă avem un punct unde zice că trebuie să ai niște activități extra, deci de parteneriate. Este partener și la simpozion, este partener și la festival, la Ziua Cămășii Ucrainene, și la conviețuiri, și la artă culinară. Deci am încercat să dezvolt aceste relații, întotdeauna am o relație foarte bună cu, v-am mai spus, cu primarii din dreapta Tisei, cu Consiliul Regiunii Transcarpatia, cu Academia de Cultură și Arte din Transcarpatia, cu Muzeul în Aer Liber din Transcarpatia participă muzeul, adică și muzeul și Uniunea Ucrainenă la toate evenimentele lor organizate de către ei și aceștia participă la toate evenimentele culturale organizate de muzeu și de Uniune. Am încercat să le îmbin cumva. Ultima întrebare din acest podcast era legată de perspectiva unui turist și voiam să vă întreb ce argumente ați aduce unui turist să vină să viziteze muzeul din Satul Mare, dar cred că mi-ați răspuns prin toate lucrurile astea, adică nu mai am ce să vă întreb. Aproape că m-ați convins să mă mut în nordul țării. Mi se pare fascinant tot ce mi-ați povestit. Bine, mai puțin lucrurile astea care ne afectează ca oameni. O să încheiem podcastul nostru. Vă mulțumesc încă o dată că ați participat. Vă mulțumesc pentru discuție. Sunteți o persoană și sunteți o doamnă în adevăratul sens al cuvântului, care cred că oferă o imagine a uniunii ucrainenilor din România și vă felicit pentru lucrul ăsta. Eu vreau să vă mulțumesc că mi-ați dat posibilitatea să-mi exprim și să-mi arăt emoțiile și să-mi arăt
sentimentele față de Uniune și ceea ce înseamnă pentru mine Uniunea și bineînțeles, deputatul, președintele, fiindcă puteți să fiți sigur că a crescut alături de mine sau invers, am crescut eu alături de el și chiar să știți că ceea ce fac, o fac cu plăcere și din convingere. Se vede. Se vede. De fapt, aceasta este ideea pentru care am făcut acest podcast. Ca să putem vorbi cu oamenii, să ajungem la ei, dincolo de anumite funcții, dincolo de anumite lucruri. Am urmărit emoția. Și încă vreau, dacă tot ați spus, chiar vă rog, veniți un pic, măcar un pic să locuiți la noi acolo în nord-vestul României, să vedeți chiar că sunt oameni deschiși și chiar ați avea ce să vă luăm în cercetări, să vedeți și... Aici am nimerit că sunt să veniți să vedeți chiar viața reală din zona transfrontalieră, ce fel de oameni sunt ucraineni și nu numai ucraineni, toți cei ardeleni, cum ne spun. Da. Chiar mi-ar plăcea să veniți, poate facem și un podcast. Cred că e mai greu să... Albert, trebuie să ne spui cum e cu transportul. Fără nicio grijă. Vă mulțumesc tare mult. Eu mulțumesc din suflet. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim și dumneavoastră că ați avut răbdare cu noi. Ne vedem la un nou episod. Sunt George Grigorescu, gazda dumneavoastră.